Vă salut! Suntem la centrala Sobă Rachetă. Și ce am avut acolo la copt? Cozonac. Cozonaci. Strâmbă nasul, nu alta. O frumusețe. Miroase frumos. Aici ce avem deasupra? Sarmale. Avem sarmale. Le-ai dat mai încet ca să meargă încet. Dați gata de acum, nu? A, da. Uite cu alea termometru. A, nu ne interesează termometru acum. Ia dă. Hai să le pun pe lung. Acolo ce se bagă acum? Checuri? A, la baca zăpadă, sau cum o cheamă? Da, păi, Nici eu nu știu cum se cheamă. deci cu cozonac, cum și cozonac. Se gândi să mă succes dacă bag și cozonac. Păi de nu știi cum ai un cozonac? Ăla trebuie băgat prim. De lasă. Nu capi, cred că 3 de la toate. Da, și bag pe ăla la mijloc. Între timp, ne uităm cam cum arde focul în timp ce se coace. Deci ce avem acolo? Avem un singur lemn N-ai zis să-l sun, băi. și cam așa arde. N-ai nici dau numărul lui. Ai lăsat-o încet, nu? Da, da. Îți lași să zvoleg. Deci dacă vrem ca să îi dăm putere, mai băgăm al doilea lemn, al treilea lemn și atunci, dar nu vrem să ardem cozonacul și atunci trebuie lăsat încet. Și doar cu un lemn așa mic, cam atât avem pe ceas. 60 de grade pe apa de pe calorifer, Anulie. doar cu Dar nu gros. un singur lemnișor. Lasă-mă un pic să Acolo. Aici mai e puțin până când se termină de făcut, până se încheie capacul complet. Momentan este neterminat. Nu e asta o problemă. Soba se alimentează cu aerul de afară, cu aerul supraîncălzit. S-au mai copt o serie de cozonaci, s-au mai și mâncat din ei între timp. Deci 8 cozonaci și o oală de sarmale, cât timp ți-ai făcut și căldura. Plus s-a mai băgat acum un cozonac și vreo două, nu știu ce albă ca zăpada se cheamă ele. Acum, în acest moment, cam așa se face alimentarea la sobă. Și asta e. Atât. Nu mai mult de atât. să le răscule așa. Trebuie să mai ridici clana pe riser. Nu mă interesează. Care e motivul pentru care n-ai tras oala pe riser? Fierbea prea tare. Fierbea prea tare. Și atunci, fiind sarmale, fiind aproape gata, ai mutat-o lateral. Aici e zona unde e cel mai mare temperatura. Termometrul a fost lateral și 100 de grade. doar cu flacăra aceea mică avem 100 și 10, 20, 30 și vreo 2 de grade. 132 cu flacăra mică. Dacă s-a băgat al doilea lemn, în maxim 5 minute se duce de 200 de grade, dincolo de 200. Cam așa funcționează. Îi sucesc. Coacerea este uniformă, adică vedem partea de deasupra și partea de dedesubt în tavă
rola nu-i pretențioasă, nu cere bibilial, adică să știu eu, ai întors odată cozonace, nu? Din poziția în care i-ai pus, la jumătatea coacerii ei întors exact în poziția inversă și ai mai umblat doar la sfârșit. Date de la o oră. Într-o oră s-au copt. Focul la mic. Da, focul la mic. Acum, ideea centrală e că e prima dată sau a doua oară ai mai copt cozonaci? Prima Prima dată. dată. E prima dată. Ei, asta înseamnă că dacă mai coci a doua oară, deja e învățat mersul, a treia oară, a patra oară trebuie să iasă strong. Deci nu te poți aștepta de la prima dată să știi cam ce nivel de foc îți trebuie. Dar după aceea știi exact. Ia să vedem, avem... Așa s-a făcut la 3, 4, 5 minute maxim după ce am băgat al doilea lemn flacăra. Și dacă vrem să auzim zgomotul ăla fantastic, el se aude. Cam așa funcționează. În rest, cine dorește să-și facă, puțină dexteritate. Oamenii vor să vadă cum funcționează flacăra. Da. Asta a fost. Succes!